O rege, tu priveai și iată un chip. Acest chip era peste măsură de mare și strălucirea lui neobișnuită. Stătea înaintea ta și înfățișarea lui era grozavă. Acest chip avea capul de aur curat, pieptul și brațele de argint, pântecele și coapsele de aramă, pulpele de fier, iar picioarele o parte de fier și o parte de lut. Tu priveai și iată, o piatră desprinsă, nu de mână, a lovit chipul peste picioarele de fier și de lut și le-a sfărâmat. Atunci au fost sfărâmate în același timp fierul, lutul, arama, argintul și aurul și au ajuns ca pleava de pe arie vara și vântul le-a luat cu sine fără să se găsească locul lor. Iar piatra care a lovit chipul a crescut munte mare și a umplut tot pământul. Aceasta a fost descrierea misteriosului vis revelată de Dumnezeu bineplăcutului său servitor Daniel, care i-a comunicat-o la rândui temutului tiran al Babilonului, Nabucodonosor, de fapt titularul visului. Tânărul profet evreu, aflat în captivitate babiloniană după căderea Ierusalimului, este singurul în stare cu ajutorul lui Dumnezeu să refacă pe de-a întregul filmul visului și să-i deslușească sensurile ascunse. Dar să urmărim împreună cu Daniel tâlcuirea visului, în fapt o vastă panoramă a istoriei lumii terestre, până la capătul ei, când Dumnezeu va fi hotărât iremediabil instaurarea eschatonului. Cum între incitantul text al acestei profeții, cuprins în capitolul 2 al cărții lui Daniel, și cel aflat în capitolul 7 al aceleiași cărți, în care îi se arată într-un vis, de data aceasta lui Daniel, soarta lumii, sub forma alegorică a 4 fantastice animale, cum între aceste două texte, deci, există un învederat paralelism, vom utiliza în continuare și argumente desprinse din capitolul 7 pentru întărirea afirmațiilor profetizatoare legate de colosalul chip metalic. Tu, rege al regilor, căruia Dumnezeul cerului i-a dat regatul, puterea, tăria și mărirea, și în mâinile căruia a dat pe fiii oamenilor și i-a dat stăpânire peste toate, tu ești capul de aur. Așadar, primul dintre cele 4 segmente metalice ale statuii, capul de aur, reprezintă imperiul caldeo-babilonian. În vedenia din Daniel, capitolul 7, fiara fabuloasă care iese din mare, imaginând puterea Mesopotamiei, este un leu cu aripi de vulturi, simbol adesea întâlnit în reprezentările statuare caracteristice artei Imperiului Caldean. Sub domnia lui Nabucodonosor, Babilonul a devenit centrul de prosperitate și strălucire al lumii antice. Asupra sa se revărsa aurul provenit din toate provinciile Imperiului. Babilonul era în mâna Domnului un potir de aur, exclamă alt faimos profet, Ieremia. Dar și soarta auritului Babilon va fi scurtă. După 70 de ani, Dumnezeul va da în mâinile altui mare războinic, căci spune mai departe profeția lui Daniel: și după tine se va ridica un alt regat, mai mic decât al tău, apoi un al 3-lea regat, de aramă, care va stăpâni peste tot pământul. Regatul reprezentat de pieptul și brațele de argint ale chipului, inferior, deci ca valoare aurului, era Imperiul Medo-Persan, ce prin cuceritorul rege Cirus avea să-și întindă dominația și asupra Babilonului. În Daniel, capitolul 7, regatul Medo-Persan apare sub forma a unui urs, aflat într-o rână, semnul dezechilibrului între cele două componente sau brațe ale Imperiului, cu 3 coaste în gură, cele 3 direcții de expansiune imperială. Ideea de argint caracterizează cel mai bine acest imperiu, mai oscilant decât cel babilonian și mai puțin strălucitor. Chiar și plata impozitelor de tot felul se efectua în argint.
Imperiul Persan avea să dureze cam 200 de ani, după care avea să facă obiectul unei rapide cuceriri din partea puterii greco-macedonene. Și astfel am ajuns la cel de-al treilea regat, ilustrat de pântecele și coapsele de aramă ale statuii metalice sau de pardosul cu 4 capete și 4 aripi de pasăre din Daniel 7. Regatul de aramă al lui Alexandru cel Mare, ce avea să cuprindă între limitele sale aproape toată lumea cunoscută a antichității. Nimic mai potrivit decât simbolul bronzului, grecii fiind mari experți în turnarea lui, echipându-și luptătorii din cap până în picioare în bronz, inclusiv armamentul, iar velocitatea pardosului, din cealaltă viziune, exprimând rapiditatea fulgerătoare a cuceririlor lui Alexandru. Dar, după moartea sa precipitată, imensul imperiu s-a fragmentat în 4 părți între generalii săi, adică tocmai cele 4 capete ale leopardului. Și, în fine, cel de-al 4-lea Imperiu Universal, reprezentat de picioarele de fier ale idolului sau de fiara înspăimântătoare din capitolul 7, cu dinți de fier și 10 coarne, este Imperiul Roman. Tare ca fierul, va sfărâma și preface totul în pulbere, ca fierul care face totul bucăți. De la insulele britanice și până la Golful Persic, de la Atlantic și până la Eufrat, monarhia de fier a Romei, după expresia faimosului istoric Gibbon, și-a impus legea și a sa Pax Romana cu forța și brutalitatea de fier a disciplinatelor sale legiuni. Dar elementul de fier al chipului din vis nu va dura o veșnicie, căci el se află așezat pe picioare, parte de fier, parte de lut. Imperiul Roman va fi ultimul imperiu universal ce nu va mai fi înlocuit de o altă putere imperială, ci de o colecție întreagă de națiuni și entități statale, mai mari sau mai mici, ce nu vor înceta a se război între ele. Iată cu câtă acuratețe istoria împlinește profeția. Căci, într-adevăr, după căderea Imperiului Roman de Apus, în 476 după Hristos, acesta s-a divizat în 10 părți, 10 popoare, genitorii națiunilor Europei moderne de azi, unele mai slabe, altele mai tari, după cum indică amestecul oscilant de fier și lut.